Sperăm să nu uităm niciodată, oricâtă treabă ar fi, oricât de bine ar merge restaurantul, că au fost momente dificile când clienții ne-au fost alături. Sunt Alexandru Năpar, unul din fondatorii restaurantului Dei Frati împreună cu fratele meu și mă ocup cu prepararea de paste italiene. Am pornit la drum în 2015, august 2015, din dorința de a ne întoarce acasă. După 10 ani de muncă în Italia, eu, fratele meu 13, soția, actuala lui soție și ea vreo 10 ani. Când au decis să facă nunta și să rămână acasă, să-și întemeieze o familie, am hotărât să ne întoarcem, să ne deschidem un mic local. Am avut bază în părinții noștri au lucrat în Poiană toată viața în această meserie, în Horeca. Și am pornit cu ei la drum și cu soțiile noastre. Am făcut un mic business de familie în care noi serveam, noi găteam, noi, de acolo și logo-ul nostru, gătim și servim în familie. Și așa am pornit la drum. N-a fost ușor, am fost într-o zonă unde la vremea aceea nu erau restaurante, toți prietenii ne ziceau că nu e trafic, restaurantul e mult prea mic pentru a întreține două familii. Am plecat pe preparatele învățate în Italia, în restaurantele unde am lucrat și am încercat să îmbunătățim tot timpul. Am avut probleme grele, încă din prima zi, în ziua deschiderii, am avut o inundație, apa era până la glezne, nu se putea intra, nu se putea face nimica, dar am mers înainte și am încercat să creștem. 2 ani mai târziu, în 2017, am început să investim în noi, în cursuri de perfecționare. Am făcut cursuri de paste, de pastaio în Italia, după aceea de alte tehnici de gătire, sous vide sau gătire lentă sau... Așa am luat naștere și ne-am dezvoltat ușor. În martie 2019 totul era foarte frumos, lucrurile mergeau foarte bine, ne gândeam, aveam plătit concediu deja. Când ne-a lovit pandemia, cum a lovit pe toată lumea, ne-a luat puțin prin surprindere, deși prietenii din Italia, proprietarii din localului unde am lucrat noi ne-au anunțat că o să fie neplăcut și că vom avea de tras. Noi am fost printre primele restaurante din Brașov care au închis. Am încercat să ne protejăm angajații, pe toți am pus în concediu de odihnă 2 săptămâni, să vedem ce se întâmplă. Sincer, speram ca în 2 săptămâni să treacă. După aceea am mers mai departe cu ajutorul statului pe șomajul tehnic, iar după 2 săptămâni am început să facem și livrări. Am făcut prima dată livrări în regim propriu. Mi-aduc aminte că fratele meu stătea în bucătărie, eu făceam livrări cu scuterul, am luat mașinile de acasă. Ca livratori aveam un barman și ospătari. În bucătărie se roteau pentru a putea asigura, pentru a roti cât mai mult personal, pentru a putea și personalul trăi cu mai mult decât cu șomajul tehnic. Dar ne-am bucurat să vedem că a prins, că aveam foarte mulți clienți din Brașov, clienți localnici care se bucurau să ne vadă pe noi în persoană că livrăm, să schimbăm 2-3 cuvinte cu ei, să ne asigurăm că sunt bine. Ei la fel vreau să știe dacă suntem bine, ne-au susținut foarte mult. Aveam foarte mulți clienți care comandau zilnic. Aveam un meniu foarte scurt, schimbam zilnic meniul și aveam mulți care își comandau prânzul de la noi. Era bătut în cuie deja. N-a fost ușor în pandemie, dar am trecut. Am reușit să ne ținem tot personalul, vorbind mult cu ei, încercând să-i ascultăm, să vedem ce nevoi au, cum i-am putut ajuta pe fiecare în parte.
Și drept dovadă au rămas alături și când lucrurile au pornit. Alt lucru foarte bun pe care l-am făcut a fost că înainte de a închide, în martie, am făcut eforturi să ne plătim absolut toate datoriile, toate facturile deschise, să fim la zero. Iar în momentul când a pornit treaba, am putut porni cu motoarele turate și fără a avea în spate un sac de datorii sau facturi neplătite. În perioada pandemiei, clienții ne-au fost alături și atunci am văzut cât de iubiți suntem de localnici. Mă aduc aminte că am avut o clientă își comanda aproape zilnic sau la 2 zile și într-o zi a fost ziua mamei ei și a zis hai să-i fac o surpriză, să îi trimitem un prânz. Noi ne-am bucurat, am făcut și noi un mic tort lângă. Am ajuns la ușă, mi-au aminte, nu vroia să ne deschidă, că nu, eu n-am comandat nimica. Nu, ați greșit. Doamnă, mi-a trimis fiica noastră că e ziua dumneavoastră și că, uitați, știm că e ziua noastră, să vă aducă prânzul și... dar de unde sunteți? Păi suntem de la de frate. Ce mult ne place acolo. A deschis într-un final ușa, noi aveam tortul pregătit, la mulți ani. A fost emoționant, a fost puțină apropiere între clienți și noi. Am avut sprijin foarte mare și de aceea sperăm să nu uităm niciodată, oricâtă treabă ar fi, oricât de bine ar merge restaurantul, că au fost momente dificile când clienții ne-au fost alături. Ne-am dat seama că există un potențial foarte mare, ne-am apropiat de ei și ne-au susținut foarte mult în momentele dificile. Am plecat la drum și printr-un contract mare cu mai multe restaurante din Brașov, toate sub denumirea Breasla Cărciumarilor, și am avut anumite avantaje. După aceea am rămas alături de ei, deși porniserăm și cu alte firme de genul. Am renunțat ușor la ei și am rămas alături de Taz. Am avut un sprijin în ei și ne-a fost bine. Sper și de acum încolo să continuăm cât mai mult. Când ne-am hotărât să facem restaurantul, am plecat pe italienesc pentru că asta știam. Spațiul ales de noi fiind foarte mic nu ne-a permis să facem și pizza, așa ne-am orientat către paste. De aceea ingredientele folosite sunt făina, ou și pasiunea, cum spunem noi. Făina, ou constituie elementele de bază pentru paste, toate pastele din meniu sunt făcute de noi. Am început cu mașini din acelea la mână, de făceam 20 de porții pe zi, acum avem mașini industriale, care facem sute, putem ajunge la mii de paste într-o zi. Pasiunea a fost de a învăța, de a asculta critici, de a studia tot timpul și de a da totul pentru a le face cât mai bine, cât mai plăcute. Preparatele noastre se împart în câteva categorii. Sunt preparate pe care le-am învățat în Italia, sunt multe preparate clasice, cum carbonara, quattro formaggi sau alte paste clasice, dar sunt multe în care și noi ne-am adus aportul și prin ochii clienților, prin ce ne-au transmis, prin ce am văzut, învățat, gusturile noastre, am reușit să ne facem și niște preparate sub semnătura noastră, cu care ne identificăm. De acolo ne vine inspirația, din ce ne place nouă, în primul rând, ce le place altora de pe lângă noi. Avem rețete care au succes acum și care au fost propuse de către oaspeți. Încercăm să luăm din fiecare parte câte ceva. Noi avem un meniu pe care încercăm să-l schimbăm cât mai des. Nu reușim la cât de des am dorit, dar de 2 ori pe an îl schimbăm. Meniul de vară, meniul de iarnă,
cu siguranță schimbăm. Dar sunt preparate care rămân neatinse, pentru că e cererea foarte mare și probabil unul din aceste preparate, tagliatelele verzi cu spanac cu creveți, dovlecel și roșii sherry, ar fi una din farfuriile cu care aș putea trăi toată viața. Această farfurie este lider absolut, dar avem și alte farfurii. Avem ravioli făcuți de noi cu gorgonzola și pere, care iară e o farfurie originală de-a noastră. Avem lasagna, care este imensă și lumea o comandă. Pastele sunt cele mai vândute farfurii și în special pastele cu fructe de mare. Sau în sezonul trufelor avem o pastă foarte bună cu trufe care este foarte comandată în acea perioadă, cât se poate. Se încerce cât mai multe lucruri din meniu, pentru că încercăm să oferim un meniu echilibrat, să avem pește, carne, vegetarian, să acoperim toate segmentele și să încerce cât mai multe produse, cât mai multe preparate.